Dar și bei, Cristi, tu. Și bei. Cafea. Cafea? Da? Îi dai jos Sebi. Am băut. Ai băut? Și ți-a plăcut cafeaua? Dar tu și ai acolo. Ceai. Ce ai și gustos? Da. Hai. Nu pe-a mea. Ce ai tu acolo? Tiscaș. Uite tu. Iosă. Brioșă. Hai, papa. Nu uite, aici a fost bun. Fac și dacă trebuie să scoți hârtie. Mimi mi-a tăiat și eu. Mimi nu i-a tăiat. Ce, mama? Mimi nu i-a tăiat. Mimi nu le dirent. Nu, mama, că plouat afară, da? Da. Și frig. Da? Bunica avea vocalul Dar cine a făcut brioșă? și Mama. Mama singură? Nu, cu Mimi. Cu Cristi, bravo! Dar cât ani are Cristi? Și cu Sebi, 4 da? ani. 4 ani are Sebi? Da. Sebi are 4? Nu iau. Tu, dar Sebi, câți ani este, mama? E numără? 1, 2, 3. Fritu cum a, o. Mulți, da? Eu ce și mă Tu ce-ai pățit? Eu Ce-ai pățit de aici? am jucat. Ai și chet și cine a pus așa lecoplastie? Eu sunt voi. Unde ai găsit? Din afară, unde dunem noi. Da? De afară? Ale? Așa, lente. Știi ce lente? Sebi, hai bei ceaiul, mama, pe tine te așteptăm. Și papă brioșa. Hai, mănâncă brioșa. Ai dat ajunge, nu desfăi pe toate. Uite câte ai aici. Mănâncă pe asta și apă încă unul.